Materialul de astăzi este vorba despre avioanele F-16 din Ucraina, câte avioane F-16 au ucrainenii și cum au reușit ucrainenii să ascundă și să aibă o mobilitate sporită în utilizarea acestor aeronave F-16. Vă prezint noul truc pentru a evita rachetele balistice rusești. Avioanele F-16 ale Ucrainei au un nou truc pentru a evita rachetele balistice rusești. Flota ucraineană de avioane de vânătoare F-16 a primit un impuls extrem de necesar odată cu crearea de noi module mobile de mentenanță și operațiuni care îi vor ajuta să evite atacurile cu rachete balistice rusești. Dezvoltate de fundația caritabilă Come Back Alive și de Ministerul Apărării ucrainean, cele două tipuri de module mobile conțin tot ceea ce este necesar atât pentru întreținerea și echiparea aeronavei, cât și pentru desfășurarea operațiunilor. Avioanele de vânătoare F-16 sunt cruciale pentru Ucraina, deoarece îi întăresc semnificativ apărarea aeriană și ajută la contracararea atacurilor continue cu drone și rachete rusești, care vizează atât orașele ucrainene cât și obiectivele militare, cum ar fi aerodromurile unde sunt staționate avioanele F-16. Există doar un scurt decalaj de timp între găsirea avioanelor F-16 și apoi lansarea rachetelor balistice rusești, a declarat pentru Kyiv Independent Peter Layton, fost ofițer al forțelor aeriene regale australiene și cercetător asociat la rusii. Cheia supraviețuirii unui F-16 la sol este să nu fie găsit, a adăugat el. Numărul mare de echipaje și echipamente necesare pentru întreținerea avioanelor F-16 a limitat până acum locurile în care acestea ar putea fi desfășurate, dar Layton a spus că noile complexe mobile ar deschide posibilitatea utilizării aerodromurilor mai puțin probabile, cum ar fi pistele de aterizare scurte și civile sau părțile îndepărtate ale unor baze aeriene militare mai mari. Avioanele F-16 sunt apoi dispersate pe scară largă, așa că dacă unul este găsit și vizat, nu toate vor fi distruse. Este un joc de mascaj, de ascunsele, a adăugat el. F-16, complexele mobile F-16, includ două modele de întreținere și un altul pentru planificarea misiunilor. Primele sunt dotate cu un atelier pentru pregătirea armamentului aeronavei, două dube pentru atașarea munițiilor la F-16 și un camion pentru transportul echipajului. Vedem în această imagine. Noul sistem reduce numărul de personal necesar pentru încărcarea unei muniții de la 10-12 persoane la 3 persoane, ceea ce face ca procesul să necesite mai puțină forță de muncă și să fie mai rapid. Al doilea include un punct de comandă mobil utilizat pentru briefingurile înainte de zbor și coordonarea aeronavei, precum și un modul rezidențial pentru operatori. Taras Shmut, șeful fundației Come Back Alive, a declarat că acest proiect își propune să adapteze avioanele F-16 furnizate de către Occident la realitatea războiului din Ucraina. Avioanele primite de Ucraina au fost folosite în țările donatoare, într-un ecosistem închis, nu au fost folosite așa cum le folosim noi. Ale noastre operează în condițiile unui război la scară largă, cu ieșiri constante și vânătoare continuă de avioane rusești, a spus Shmut. Sistemele similare există și în alte țări, de exemplu în SUA, Australia, Suedia. Aceasta, utilizarea agilă în luptă, este o tactică care a primit multă atenție în Indo-Pacific în ultimii ani. Țările sunt îngrijorate că în cazul unui război China ar putea viza forțele lor aeriene care operează de la bazele lor aeriene în timp de pace, a spus Layton. Americanii au depus mult efort pentru a antrena avioanele lor de luptă de pe aerodromuri insulare îndepărtate, ceea ce se numește operațiuni aeriene agile, a adăugat el. Cu toate acestea, Anastasia
Iorchnuskaya, purtătoare de cuvânt a organizației Comeback Alive, a declarat pentru Kyiv Independent că sistemul ucrainean este unic, deși a adoptat experiența partenerilor săi străini, în special a Danemarcei. Când colegii noștri au început să dezvolte și au analizat exemple occidentale, și-au dat seama că nu aveau nevoie de nimic. În țările în care nu există război, se folosesc de obicei aerodromurile, a spus Iurcishnaya. Este prima dată în istorie când am creat o astfel de dezvoltare, a fost nevoie de mai multe iterații de dezvoltare. Și vedem în această imagine ceea ce presupune câte mașini și avionul F-16 în această imagine. Câte avioane F-16 are Ucraina? Știm că în 2023 Ucraina și aliații săi au creat o coaliție aeriană, aeronautică pentru a furniza Ucrainei avioane de luptă F-16. Națiunile europene au convenit să furnizeze aeronave pentru a ajuta la modernizarea forțelor aeriene ucrainene, pe măsură ce ele însele trec la avioane de luptă F-35 mai avansate. Olanda și Danemarca au livrat primele avioane F-16 Ucrainei în 2024. Este vorba în total de un număr de 79 de avioane. Pe lângă avioanele olandeze, Ucrainei au mai fost promise 19 avioane F-16 de către Danemarca, 30 de către Belgia și cel puțin 6 de către Norvegia. Națiunile europene au fost de acord să furnizeze aeronave care ajută la modernizarea forțelor aeriene ucrainene, pe măsură ce ele însele trec la avioanele acestea de care vă vorbeam, de vânătoare F-35. Oslo a anunțat în mai că va finaliza livrarea avioanelor sale până la sfârșitul anului 2025. În mod similar, guvernul belgian a declarat că va livra aeronavele mai devreme de termenul limită 2028. Alți membri ai coaliției, inclusiv SUA și Regatul Unit, au oferit instruire piloților și personalului de întreținere ucrainean. Ucraina a confirmat că a pierdut deja 3 avioane dintre avioanele sale, cele 79 despre care vă vorbeam, 3 sunt pierdute în acțiune. Ucraina primește un număr tot mai mare de avioane F-16. Tactica de dispersare va menține siguranța acestora și va permite construirea unei forțe mai mari de avioane F-16, în timp ce aeronavele sunt dispersate la sol. După decolare, aeronavele se pot aduna în aer și pot lupta ca o formațiune completă, a spus Leighton. Având în vedere durata războiului nesigură, adică nu știm când se termină, este important să se asigure siguranța flotei F-16 pe termen lung. Și vă mulțumesc tuturor pentru că ați vizionat acest material, iar dacă ați găsit informații utile, să nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.